Bine ați venit la Pneumodialog, podcastul Institutului de Pneumofiziologie Marius Nasta. Sunt dr. Irina Strâmbu, medic primar pneumolog, profesor de pneumologie la Universitatea de Medicină și Farmacie Carol Davila București și vă invit, alături de colegii mei din institut, într-o călătorie în universul bolilor respiratorii, explicate pe înțelesul tuturor. Îl am astăzi deja aici, alături de mine, pe domnul profesor Florin Mihălțan. Dumnealui este profesor la Universitatea de Medicină și Farmacie Carol Davila, este membru al Academiei de Științe Medicale și în prezent este și președintele Societății Române de Pneumologie. Ce aș mai putea spune despre dânsul? Că îi se datorează câteva premiere în activitatea de pneumologie din țara noastră, oxigenoterapia de lungă durată la domiciliu, medicina somnului și tabacologia, știința lăsatului de fumat. Mulțumesc de invitație. Sigur că e foarte bine să începem acest podcast cu un factor de risc major care se cheamă tutun. Sper să avem ocazia să vorbim puțin și de țigările electronice și de tutunul încălzit. Poți face un scurt istoric al fumatului? De unde vine tutunul? Cum de a ajuns la noi și așa Da, o are pacoste? un istoric foarte încărcat. S-au descoperit în mormintele faraonilor pipe cu tutun, dar originea este de la Maiași și în momentul descoperirii Americii în 1492. Columb, din păcate, nu a adus doar cartoful și porumbul, a adus și tutunul. Din clipa aceea a fost un dus întors ca mod de impact, pentru că Inchiziția spaniolă l-a interzis. În schimb, marile familii princiare, și aici Maria de Medici se detașează, au început să-l utilizeze, fiind considerat un panaceu universal. De fapt, și preoții maiași făceau această recomandare, era utilizat pentru previziuni, pentru a avea reverații și reverberații, dacă vreți, în populație. Lucrurile acestea însă au căpătat o coloratură spectaculoasă în momentul în care s-a ajuns de la tutunul pregătit individual la tutunul industrial. A fost o explozie cu o producere de miliarde de țigări și din clipa aceea putem vorbi de o dependență la nicotină și de atunci probabil că avem această dependență concurențială cu ceea ce înseamnă droguri, și aici se detașează cannabisul sau chiar și teina este considerat un drog. Însă, revenind și la nume de nicotină, vine de la un ambasador, Nico, care pe blazonul lui a introdus pentru prima dată acest gen de promovare. Iar prima țigară rulată a fost de un soldat turc în războiul Bosforului, unde de atunci, bineînțeles, s-a împământenit acest obicei. Și de când e și vorba, probabil că fumezi ca un turc. Exact. Acum, probabil că până pe la mijlocul secolului 20 nici nu s-a știut că tutunul face rău. Era un obicei interesant, tații și învățau fiii Există să fumeze. chiar ceva mai mult aici, care trebuie spus. A fost un boom realizat în primul rând de războaie, unde lucrurile erau încurajate din punct de vedere al consumului. A fost un moment când se considera că într-adevăr nu este nociv, după care au fost două întrebări adresate de autori americani. Una era legată de faptul că poate să creeze dependență și cei care produceau la momentul respectiv au negat, și al doilea dacă poate să fie dăunător. Și ulterior, lucrurile pe care le-au negat atunci nu s-au dovedit adevărate, pentru că a explodat partea de literatură științifică în care s-a arătat că tutunul induce o multitudine de boli, cea mai de temut fiind cancerul bronhopulmonar. Asta este următoarea întrebare, care sunt pericolele fumatului, fumatul convențional de țigarete? Ascunde foarte multe pericole, este legat de durata utilizării, de tipul de
tutun consumat, de spațiile în care se consumă și de durata expunerii inclusiv pentru fumătorul pasiv și vorbim în primul rând de pericolul de a induce un cancer. Și aici avem într-o ordine care e greu de schimbat, cancerul bronhopulmonar, cancerul laringian, cancer esofagian, pentru că o parte din tutun este înghițită în momentul inhalării și derivă și alte tipuri de cancere. Cancerul la nivelul cavității bucale. Există cei care fumează și țin țigarea sau pipa pe aceeași parte au un risc de a face un cancer la nivelul mucoasei bujugale și a buzelor. Apoi vine grupul de boli obstructive, unde noi, pneumologii, simțim din plin acest efect. E vorba de enfizemul pulmonar, bronșita cronică, astmul bronșic și la pachet, de multe ori, cu o tentă de competiție evidentă, există bolile cardiovasculare, infarct miocardic, accident vascular. Sigur că fumatul este considerat factor de risc, riști să ai o boală, dar este și factor cauzal, adică induce boala respectivă. Nuanțele sunt cunoscute de diferiți specialiști în diferite momente ale vieții și ceea ce este mai grav, după mine, pacientul simte pe piele proprie în momentul în care realizează că a făcut pasul de a întrerupe fumatul mult prea târziu, iar efectele uneori sunt ireversibile. Și ce tip de dependență este cea pe care o creează tutunul? Tutunul își construiește dependența pe nicotină. Această inhalare a nicotinei ajunge la nivelul unor receptori în creier, unde, ca orice drog, la început este o satisfacție pe care o creează prin eliberarea unor substanțe care creează o stare de bine. Mulți fumători spun, mă pot concentra, îmi trece emoția, mă simt foarte bine. Cel mai bun anxiolitic. Așa. Exact. Ulterior însă acești receptori sunt nemulțumiți de dozele pe care le primesc și atunci crește necesitatea de a bombarda, de a aduce acea nicotină continuu. Sigur că e momentul în care fumătorul începe să-și caute țigările, bricheta. Este un moment de scădere a nivelului acestei substanțe în sânge. Partea rea în tutun este că odată cu nicotina vin în jur de 4.000 de produși toxici, din care 65 induc cancer. Deci orice inhalare de țigare convențională cu nicotină are în același timp asociate acele componente care rămân pe filtru și pe filtru se vede o culoare mai cafenie, este tarul, care în compoziție are aceste substanțe agresive, toxice, nu numai pentru plămân. Plămânul este un organ care este expus direct și este singurul organ care este expus direct la momentul inhalării, dar și prin circulația în sânge ajunge la agresivități la nivelul altor organe. Din punct de vedere însă al jocului și al dependenței, este un grad de dependență puternic, iar pentru generațiile actuale există pericolul trecerii ușor de la dependența de nicotină la dependența de alte droguri. De multe ori există această tendință de combinare a consumului de tutun cu consumul de alte droguri. Deci capcana este realizată, este întinsă și de multe ori tributul este foarte greu în momentul în care este plătit. Deci, practic, fumatul este ca un fel de boală. De fapt, aici devine... Și ar trebui să întrebăm dacă există și un tratament pentru boala asta. În primul rând, e foarte bine ce ai spus. Este diferența între pneumologi și alte specialități. Noi, pneumologii, îl considerăm o boală și argumente sunt multiple. Are o simptomatologie. Știm că, de exemplu, un fumător tușește dimineața. Are o expresie în anumite elemente de boală care le induce, dar are și un tratament. Și tratamentul este o
abordare complexă în care trebuie să evităm ceea ce fumătorul trăiește pe piele proprie și afirmă de N ori: pot să mă las singur. Există această, dacă vreți, propagare în masa de fumători a acestei zicale: mă las oricând, pot să mă las singur cu voință. Încă n-am încercat, dar o să mă las. Da. Aici începe marea, dacă vreți, problemă. Sunt studii care arată că dacă un fumător zice: mă pot lăsa cu voința, după un an, în masa de fumători, doar 5% reușesc acest lucru. Și este și o explicație aici, pentru că dacă îl întrebăm: ești pregătit să te lași? Uneori 30% din ei răspund: nu sunt pregătit în momentul ăsta, nu aș vrea. Alții zic: da, aș vrea, dar în următoarele 6 luni. Singurii, o treime din cei întrebați, din cei chestionați, spun: da, aș vrea să mă las, am nevoie de ajutor. Aici începe bătălia de a-l muta dintr-o zonă de fumător activ într-o zonă de ex-fumător, cum spunem noi, și unde suportul trebuie să fie pe multiple planuri și abordarea de multe ori este multidisciplinară. Sunt lucruri care țin de dependență, dar noi am vorbit de dependența de nicotină, însă este o dependență comportamentală Și psihologică. și psihologică, Da. și chiar o dependență socială. Da. Să nu uităm că adolescenții de multe ori sunt integrați într-o colectivitate doar dacă este fumător și colectivitatea aceea impune regulile. Apoi este fructul interzis. Și orice adolescent, mai ales în familiile în care părinții sunt fumători, și dacă îi se mai spune și, știi, legea îți interzice să fumezi până la 18 ani, e un fruct interzis pe care îl caută. O să fure țigările părinților și o să le fumeze. Deci Da. exemplu personal în familie cred că este covârșitor Din toate punctele de începutul, vedere. mai mult chiar decât cel social Absolut. în școală și în liceu. Pentru că în familiile în care un părinte se lasă sau amândoi, rata de succes pentru un adolescent care a debutat este mult mai mare. Acolo unde însă această contagiune, între ghilimele, este intrafamilială, există familii de fumători care, sigur, plătesc contribut uneori din tată în fiu, pentru că au o expunere activă și o expunere pasivă. Și să nu uităm că toate legislațiile de până acum au încercat să protejeze și fumătorul pasiv. La cifre, pe mapamond, noi știm de la ora actuală că sunt în jur de 8 milioane de decese, din care 1 milion sunt fumători pasivi, și asta dovedește odată în plus cât de toxic, cât de periculos este fumatul. Deci, voință și mai ce? Aplicații de telefon, medicamente la care se face reclamă. Sunt și cărți celebre care recomandă un stil de viață. Aici, într-adevăr, există un mod de a schimba rutina vieții, în care fumătorul se știe, mai ales cel care este mare dependent, nu se dă jos din pat până nu fumează. Al doilea lucru, știm că marele dependent e cel care fumează și noaptea. De multe ori, noaptea e asociată acest fumat nocturn și cu consum de alimente, deci e un cerc vicios întreținut. La această rutină indusă de dependența de nicotină se pot face niște ajustări de stil de viață, în sensul că, în primul rând, nu trebuie să mănânce precum va avea poftă în momentul în care face sevrajul. Majoritatea celor care lasă țigările au tendința să se îngrașe. Multe ori mă confrunt cu ei cu o formă de obezitate gradul 1-2 și un sindrom de apnee în somn. Dar de aceea stilul de viață trebuie să includă o alimentație doar cu vegetale, fructe, fără zahăr, fără băuturi energizante, fără băuturi îndulcite, dar cu un consum de apă plată de cel puțin 2 litri, 2 litri jumate. De ce? Pentru că există acest apetit crescut și apa are și un rol de a
crea o sațietate temporară, dar și de a spolia de toxicele acumulate anterior. Domnul doctor, vreau să mă las de fumat. Dați-mi o pastilă să iau dimineața, prânz și seara, fac și injecții dacă vreți. Aici vine un alt paradox, pentru că întotdeauna pacientul are senzația că poate să lase în prima zi din prima pastilă. Sunt câteva linii de medicamente foarte interesante care sunt și sprijină acest efort de a te lăsa. Și aici avem substituenți de nicotină, adică tablete, gumă, spray-uri, plasturi, care dau doar nicotina fără celelalte componente toxice. Există apoi o altă variantă în care pe de o parte se taie apetitul de țigare, de nicotină, iar pe de altă parte se dă o cantitate infimă de nicotină care poate să fie ajutătoare. Eu o să dau numai numele substanțelor, nu numele comerciale, că nu avem misiunea aceasta de a promova medicamente. Este un produs tot generic citizină, există bupropion și vareniclină ca substanțe. Ce este comun pentru toate? În general, administrările sunt de 2 luni, dar se pot prelungi la cererea fumătorului. Sigur că unii chiar simt nevoia să meargă peste 2-3 luni, pentru că își dau seama că suportul este real și Există constant. medicamentele astea în România? În România nu există la ora actuală decât substituenții de nicotină și citizina, din păcate, pentru că programul Stop Fumat mai are și el o serie de nerealizări, în special din punct de vedere bugetar, și mai este o problemă care cred că este importantă. Echipele care trebuie să fie multidisciplinare, cum am spus, adică medic specializat în consilierea fumătorului și psiholog, nu întotdeauna sunt echipe prezente și așa cum dorește fumătorul și cum ar trebui să fie, de câte ori are nevoie să aibă un dialog cu un halatan. Deci, programul Stop Fumat, ca să precizăm, a fost un program conceput la nivel național, cu centre de susținere, de suport al sevrajului de fumat, și în institutul nostru încă funcționează acest centru și inițial a avut și valența asta de a se elibera medicamente, deci în afară de consilierea psihologică, întâlniri periodice cu cei care vor să se lase de fumat, psiholog. Acum am rămas cu psihologul. Deci Din păcate, psihologul da. și cu bunăvoința psihologului. Ce este important însă nu e totul oferirea sprijinului și a medicației surpriză sau a medicației benefice. Este și supravegherea. Fumătorul are o multitudine de capcane în viața lui, începând de la un prieten binevoitor care oferă o țigară, până la anumite petreceri unde consumul este regularizat, ca să zic așa. Toate aceste capcane trebuie să le discute și trebuie să aibă un interlocutor. De aceea aici un medic specializat și trebuie să spun cu ocazia asta că anul acesta vom demara un atestat de tabacologie care să permită să ofere medicilor, indiferent de specialități, armele utile pentru a ajuta această categorie de fumători. Deci cred că primul moment, contactul cu doctorul, oferta de susținere, că este medicamentoasă, comportamentală și pe toate tabieturile care funcționau anterior greșit, este o parte din abordare. Partea a doua este o reîntâlnire, o reverificare a statutului, pentru că există riscul de recidivă, recidiva fiind indusă de o multitudine de alte momente în viață. De multe ori majoritatea invocă stres, emoție pentru o reluare, lucru care sigur îi aduce în aceeași poziție cum erau anterior, la un număr plafonat de 20 de țigări pe zi. Funcționează reducerea numărului foarte mulți pacienți le spun trebuie să te lași de fumat. Le-am redus, îmi spune, le-am redus. Și eu le spun, nu funcționează. Nu funcționează. Există 2 variante
de întrerupere, unul pe care îl spuneai, reducerea progresivă a numărului de țigări. De fapt, unele dintre medicații lasă în prima săptămână o administrare concomitentă a medicației care crește ca dozaj și scade numărul de țigări, dar și eu sunt adeptul întreruperii bruște, motivația fiind că acolo unde se scade progresiv, nefiind momente de liniște în parcursul vieții, orice argument plecând de la stres, burnout, presiune profesională, socială, familială, readuce pacientul la statutul anterior. Da, deci își păstrează obiceiul. Exact. Cred că același lucru se întâmplă și cu ceilalți substituenți de tutun, tutunul încălzit, țigările electronice, cred că nu fac decât să păstreze obiceiul și cred că aduc și alte boli, Da, mai noi. E o altă partitură pe care o scrie industria tutunului acum cu brio, inclusiv și în România. De la început însă trebuie să conturăm două diferențe importante. Una este legată de definiție. Vaping este și într-o situație și într-alta, dar țigara electronică este diferită de tutunul încălzit și tutunul încălzit, aici diferența vine de la o altă parte de evoluție a acestui tip de promovare. Dacă tutunul convențional se încălzește la 700 de grade, tutunul încălzit se încălzește la 300-400 de grade. Pe acest lucru se bazează și faptul că ar avea mai puțină toxicitate pulmonară. Dar de ce spun că trebuie diferențiate? Pentru că suntem nominalizați în Uniunea Europeană la ora actuală prin explozia, în special a țigării electronice, în rândul adolescenților din România. Există un studiu făcut în institut cu UMF Carol Davila, care arată că 23%, de exemplu, din adolescenții noștri sunt deja cu tentative și cu consum de tutun convențional, însă, din punct de vedere al țigării electronice, din nou tentația unui fruct oprit sau, dacă se poate spune așa, unei noi oferte extrem de modernizate, tehnologizate, că aici e problema. De multe ori aceste produse seamănă cu un telefon modern, deci are fiecare produs o atractivitate suplimentară. Și se updatează, se upgradează. Da. Toate acestea sunt capcane pentru generația actuală, iar și aici parcursul este foarte diferit în timp și timpul va judeca acest mod de promovare. Dacă, de exemplu, la țigara electronică s-a scindat lumea medicală, unii spun că îi face foarte bine pentru sevrajul fumatului și că e mult mai bine să rămâi pe țigară electronică. Sunt alte studii care deja semnalează consecințe la nivelul aparatului respirator, aparatului cardiovascular. Dincolo intrăm în zona tutun încălzit, deci vorbim tot de tutun și aici sunt din ce în ce mai multe dovezi că acea teorie pe care o susține industria tutunului prin anumiți mesageri, că nu dăunează și nu este periculos, de fapt permite în România în mod special, prin promovările care există, o reinserție în spațiile sociale ale acestui gen de consum. Ce recomanzi publicului larg în legătură cu acest subiect? O recomandare așa scurtă, în câteva cuvinte. Da, foarte scurtă. Cel mai bine este să nu debutezi, mai bine să te informezi. Dacă ești fumător, este bine să te lași și să cauți susținere. Și există un principiu pe care trebuie să-l aplice orice fumător. Niciodată nu e prea târziu să te lași, dar cu cât te lași mai devreme, cu atât e mai bine. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc și eu!